Bună, prieteni! Vă mai pun încă un video acum în seara asta, pentru că cred că în seara asta va fi. Mâine seară, nu, mâine toată ziua n-am să pot posta, pentru că mâine o să am ceva treabă și nu. Vă gândiți și voi. În fine. Bun, hai să începem. Deci vreau să-i mulțumesc lui Alex Turcu, lui Pancu Rareș, lui Pancu Dragoș, lui Maier. Vreau să-i mulțumesc lui Ricci. Vreau să-i mulțumesc la tot prietenii mei, lui Paul, lui Dușan, Coma Răzvan, cei mai mulți prieteni de aici din România, pentru că s-au abonat la canalul meu, au dat un subscribe, un like, un comentariu, dar nu, în principal nu asta este ideea. Ideea este în felul următor. Eu acum o să fac o glumă așa la Caterinca, ca să nu asta. Deci eu astăzi, pur și simplu, am dat de niște persoane uimitoare, ca să zic așa, și da, încercați, ascultați melodia Jador cu Lino Golden, Dau Moda, Beton și da, iar în principal cu gluma vă spun, deci mi s-a spus astăzi, răspundeți-mi și mie, lăsați în comentarii jos, lăsați în comentarii ce e ud și se plimbă pe apă. Răspundeți-mi mie la întrebarea asta și la încă o întrebare și răspundeți-mi în comentarii ce faci primul lucru dimineața când te scoli, dar fără comentarii jignitoare sau ceva de genul, că le voi dezactiva, le voi șterge. Deci vă rog frumos, răspundeți-mi la astea două întrebări. Ce faci dimineața când te scoli prima dată? Răspundeți-mi și mie. Și nu uitați să vă abonați la canalul meu, dați un subscribe, un like, un share. Și hai să încercăm să ajungem la 300 de vizualizări și la 50 de abonați. Vă rog din toată inima. V-am pupat.